găsit, doamnelor și domnilor, la tema zilei. Discutăm astăzi despre ceea ce se întâmplă aproape, destul de aproape de România, în Donbas. Vedem că acolo tensiunea crește, vedem că vin și sancțiuni la adresa Rusiei. Totul este în acest moment sub semnul întrebării, dar într-o tensiune maximă, și îl avem invitat în această seară pe ministrul apărării, Vasile Dâncu. Bună seara, domnule ministru! Bună seara! Am văzut evoluțiile de astăzi, am văzut că în Ucraina este o mobilizare a rezerviștilor, o stare de urgență. Pe de altă parte, Vladimir Putin a vorbit astăzi și despre opțiunea pentru calea diplomatică, dar spunând că interesele Rusiei sunt de nenegociat. Iată așadar un context extrem de delicat și aș vrea să vă întreb pentru început cum se raportează România la momentul în care s-a ajuns aici, în ceea ce privește tensiunile din regiune. România, prin vocea președintelui României, apoi a ministrului de premierului, a ministrului de externe și eu și alți funcționari ai statului, să spunem, care suntem implicați în acest proiect, să zicem așa, al apărării naționale, a securității naționale. România a fost printre primele țări care a reacționat denunțând ceea ce se întâmplă ca fiind o violare a dreptului internațional și cerând până la urmă solidaritate în interiorul NATO și o reacție serioasă de răspuns la ceea ce se întâmplă astăzi. Este clar că Rusia folosește diplomația mai ales în scopul de a manipula opinia publică și ca folosește diplomația nu ca obiect de negociere în sine, ci o folosește ca o modalitate de a crea imagine, pentru că, pe de-o parte, ați văzut în zilele trecute, se anunța că se retrag trupe, că de fapt se va urma calea diplomatică, au acceptat un summit NATO-Federația Rusă, care urma să se desfășoare foarte repede, urma o întâlnire foarte rapidă care s-a anulat acum între Blinken și Lavrov, deci erau pregătite toate căile diplomatice, însă în același timp s-au accelerat, să spunem așa, aglomerările militare, pregătirea militară, trupele. Informații noastre de astăzi și de ieri, deci din aceste zile, arată că, din contră, de fapt, la granița cu Ucraina, în zona Donetsk, se adună dispozitive, sunt pregătite operațional aceste dispozitive. Am văzut o știre astăzi care era, sigur că una mai degrabă, care să influențeze psihologic populația, probabil, din Ucraina sau guvernul ucrainean, dar pe o agenție de știri din Ucraina apărea ideea că Federația Rusă a cumpărat, a achiziționat 45.000 de saci pentru cadavre, deci saci de morgă în cazul morților dintr-un posibil conflict. Sigur că una din strategiile Rusiei și cultura strategică a Rusiei este cunoscută de 100 de ani aproape, că demonstrația de forță este elementul esențial. Și, de asemenea, mai știm un lucru, cei care am studiat istorie sau strategie militară, că rușii merg spre, de la concesii, să zicem, de la concesii minime la început, spre accelerarea pretențiilor lor. Deci ei nu fac cum se întâmplă în general în negociere, adică se cer lucruri maximale și până la urmă se ajunge prin cederi succesive ale ambelor părți, se ajunge la o chestiune de consens, ci merg invers. Mai degrabă încep cu niște lucruri mai ușoare, dau senzația că este totul negociabil și că se poate ajunge la o înțelegere și până la urmă se ajunge până la urmă la acest conflict. Deci aici este un lucru foarte important pentru ca să-l privim. Și mai este un lucru care nu se observă foarte bine, pentru că poate că noi suntem concentrați foarte mult, atât mass media, noi cei de la Ministerul Apărării, în mod normal, pentru că este chiar treaba noastră asta. Ne uităm foarte mult la deplasări de trupe. Ne uităm foarte mult la faptul că sunt știri privind mișcări de trupe, de material, calculăm câți soldați sunt și așa mai departe, mai ales că acum aceste acumulări se fac fără a fi mascate, ci pur și simplu s-au făcut în văzul lumii, ca să spunem așa, și în văzul sateliților, nu mai poți ascunde, dar tema principală care ar fi trebuit să ne sperie mai mult și să ne facă mai mult să intrăm în solidaritate și în alarmă era faptul că dreptul internațional, dreptul de suveranitate, foarte important, garantat prin actul final de la Helsinki, prin toate tratatele de până acum, este încălcat. Și asta se poate întâmpla oricui, se poate întâmpla oricărei țări și acest lucru
parcă a rămas în secundar. Deși acest lucru este cel mai important de discutat în aceste momente și de căutat garanții pentru asta. În privința garanțiilor, secretarul general adjunct al NATO, Mircea Geoană, spune astăzi că ne aflăm la începutul unui plan de agresiune, încă la început, din partea Rusiei, și anunța întărirea măsurilor pe flancul estic cu suplimentări de forțe în țările baltice, în Polonia. Aș vrea să vă întreb dacă, dat fiind acest context, acel preconizat grup de luptă care ar urma să fie instalat în România, după modelul din țările baltice și din Polonia, ar putea ajunge mai repede în țara noastră? Există această posibilitate pentru că toate mișcările pe care NATO le-a făcut pentru flancul estic, pentru a întări flancul estic, dacă ne uităm în istoria summiturilor NATO din ultimii ani, din 2014, după Crimea, au fost unele progresive de întărire a flancului estic. S-a stabilit la în țara Galilor în 2014 prezența deja a unor baze multinaționale și în România două, încă de atunci, batalioane multinaționale. În 2016 la Varșovia s-a mers mai departe, baza defensivă de la de Veselu, apoi gândit comandamente multinaționale. Acum ați văzut că foarte repede un regimentul 2 mecanizat din Germania a fost adus de blindate, a fost adus în România. Propunerea Franței a fost făcută, de fapt, cam în același timp cu președintele american, când a anunțat prezența americană. Deci, dincolo de progresivitatea planificată, avem și o accelerare care ține de evenimentele care se întâmplă. Ceea ce spunea Mircea Geoană, de fapt, la asta se referea, că nu trebuie să ne liniștim în momentul acesta, pentru că este numai începutul agresiunii acesta, chiar dacă nu îndeplinește toate, să zicem așa, criteriile unei agresiuni împotriva unei țări, pentru că deocamdată s-au folosit soldați mascați cu uniformă, mă rog, fără însemne militare și așa mai departe, dar ne aflăm în această zonă și există această posibilitate. Noi încă urmăm procedurile pentru până va veni decizia de la NAC, dar poate veni foarte repede această decizie care este, de fapt, forma finală care stabilește până la urmă unele condiții, pentru că așa cum a fost anunțat acest proiect de către președintele Franței și de către președintele Statele Unite, acest proiect va avea loc. S-ar putea să fie mai repede. Noi suntem pregătiți. Cam când? Vreau să spun că delegația franceză, prima delegație, a venit împreună cu ministrul apărării, doamna Florence Parly, a venit în România acum două săptămâni, au terminat cu rezultate pentru care am fost felicitați de către ministrul apărării francez acum când ne-am întâlnit la Bruxelles. Deci sunt încântați de condițiile cu care românii pregătesc pentru venirea acestui batalion francez și credem că în această primăvară aveam o planificare în zona aprilie-mai, era un calendar de desfășurare, dar s-ar putea să fie și mai repede în funcție de evoluția evenimentelor din Ucraina. Până la sosirea acelui grup de luptă, avem niște militari americani care au venit și au suplimentat forțele de aici, din România. Ce fac ei în acest moment? În toate șederile, să spunem, americanilor, trupelor americane aici, cel mai important lucru pe care îl fac este antrenamentul continuu împreună cu forțele armate ale noastre, cu armata română. Facem aplicații comune, încercăm, lucrăm la aplicații comune în domeniul comunicațiilor, în domeniul interoperabilității cu diferite arme, se simulează situații reale, adică este un antrenament continuu. Militarii care vin aici fac tot timpul antrenamente, aplicații, misiuni, se deplasează în interiorul țării după anumite planuri care există. Inclusiv în zona de frontieră? Sigur, inclusiv în zona de frontieră. Evident că avem în zona de frontieră, avem câteva aplicații care sunt planificate de mult timp, sunt anunțate de NATO. Sigur că nu facem exerciții la frontieră în acest moment pentru ca să fie considerat acesta un motiv pentru, de, să spunem, percepția de escaladare până la urma conflictului. NATO a considerat că sunt importante și a folosit foarte coerent și corect aceste două căi pe care le-a anunțat secretarul general Stoltenberg, calea diplomatică și, alături de calea diplomatică, în același timp, și pregătirea militară și întărirea flancului estic pentru a
descuraja și pentru ca să îmbunătățească prezența înaintată a NATO aici. Aș vrea să vă întreb direct, după această întărire a flancului estic în România, atâta cât a fost până acest moment și perspectivele care există, ați avut un răspuns, o reacție pe care poate noi, ceilalți profani, nu am remarcat-o din partea Rusiei? Adică au fost niște riposte din partea rusă? Nu am avut un răspuns direct, să spunem. Sigur că au fost câteva mențiuni. Mențiunile legate de veselul sunt deja destul de vechi. Ideea că este vorba de că Rusia cere o retragere la bazele din România și din Polonia. A urmat, ați văzut, propunerea NATO legată de posibilitatea de inspecții reciproce privind bazele, inclusiv baza noastră de la Deveselu, și noi am răspuns, autoritățile române au răspuns că suntem deschiși, dacă se stabilește un program de reciprocitate, suntem deschiși. N-am primit însă un răspuns la acest lucru, pentru că cred că rușii știu bine că sunt defensive aceste baze, dar sunt bune de folosit ideologii. Dar șeful SRI pomenea despre o intensificare a fenomenului fake news, de atacuri cibernetice, intensificarea activității de spionaj. Războiul modern, războiul de astăzi, postmodern, ca să spunem așa, este unul hibrid și este unul total, aș putea să spun. În tot acest timp în care, de fapt, se negociază din punct de vedere al ciberneticii, al lumii cibernetice, care se întinde ca o pânză de păianjen, să spunem, peste lumea noastră reală, se desfășoară bătălii, evident, bătălie de propagandă. Vedem se resimte acest lucru și în România. Se resimte, bineînțeles, și în România. A crescut nivelul acestor... Absolut. Vedem foarte bine acest lucru. Sunt, de exemplu, când un lider populist din România, politician sau nu, lansează o idee contra NATO, să spunem, sau o idee favorabilă Rusiei, vedem că este imediat bustată din fermele de boți din, cine știe, din Vietnam, din Rusia, din Bielorusia, și apare cu mii de aprecieri. Este rostogolită de asemenea în mediul virtual. Sunt și alte lucruri care sunt în acest moment, în acest război hibrid. Declarația lui Putin, să nu uităm ultima declarație în care, într-o lecție de istorie simpluță și simplistă, deplânge într-un fel faptul că guvernul sovietic a luat părți din Polonia, din România, din Ungaria pentru a crea Ucraina. Deci asta este o modalitate de a arăta celor de la noi care nu sunt convinși, să spunem 100%, de necesitatea întăririi flancului estic, un semn că, uite, de fapt, este un semn că noi ne-am putea reîntregi anumite teritorii. Deci, vă dați seama că aceste lucruri sunt folosite. Pe lângă, sigur, atacuri, nu am avut atacuri la instituții, probabil, dar noi avem și un sistem cyber pe care îl coordonează SRI-ul de apărare, care este foarte bun. Și așa cum am văzut o declarație a directorului SRI, au fost blocate multe atacuri la adresa unor instituții din România. Adică au fost tentative, dar nu s-au materializat. Sigur, tentative sunt tot timpul. Tentative au fost și sunt. Ați pronunțat acest cuvânt cibernetic, atac cibernetic. În Ucraina chiar astăzi a mai avut loc... Și are loc în acest moment. În acest moment, multe instituții din... Când vorbim, în acest moment, multe instituții din Ucraina sunt atacate cibernetic destul de puternic. Este un atac masiv în acest moment, astăzi, a început mult mai tare decât în alte zile. Aș vrea să îmi spuneți, să mă corectați dacă am o informație eronată. Știu că România totuși a participat la un program de instruire a părții ucrainiene la un moment dat în privința dejucării atacurilor cibernetice? Da, România a fost șefă de filă, ca să spunem așa, la un moment dat în anii trecuți, în cadrul sistemului de apărare cibernetic, aici în această zonă. Suntem furnizori de securitate, ca să spunem așa, în domeniul protecției cibernetice, și de aceea m-am întâlnit și cu oficiali din Ucraina în aceste zile, am întâlnit și însărcinatul de afaceri și am primit mulțumiri pentru că ei reușesc să dejoace
și prin acțiunea comună a noastră din trecut, prin schimbări care la modul reușesc să dejoace atacuri cibernetici care le au foarte frecvent în această perioadă. Tot secretarul general al NATO spunea astăzi, adjunct, spunea că NATO participă sau dă sprijin politic și practic, puternic Ucrainei, menționând inclusiv echipamente militare defensive, finanțare, asistență financiară, menționând inclusiv anumite ajutoare din acestea bilaterale, nu neapărat pe linie de NATO. România este implicată în acest tip de asistență în vreun fel față de Ucraina? Toate țările din NATO și nu numai țările din NATO, țări UE, au manifestat solidaritate pentru societatea ucraineană din acest moment și sprijină în moduri diferite. România, evident că sprijină în multe feluri și și-a arătat sprijinul deschis pentru Ucraina. Sigur că noi nu putem să acordăm ajutoare, cum am văzut, sunt unele țări NATO care au anunțat că dau echipamente militare și alte lucruri. Noi ajutăm cu ajutoare de tip neletal. Și sigur că am pus la dispoziție spitale de pe teritoriul României pentru recuperare, de exemplu, în cazul COVID în ultima perioadă, că au fost cazuri foarte multe acolo. Este vorba de trasee sanitare pe care le-am făcut inclusiv pentru posibile refugiați, ajutoare umanitare, materiale sanitare și alte forme de echipamente de tip defensiv. Suntem în curs de a sprijini, oricum, noi sprijinim nu numai vecinul nostru, Ucraina, dar sprijinim un principiu, principiul acesta al solidarității cu o țară căreia îi se face o mare nedreptate de către un vecin mai puternic. În afară de această asistență, să zicem, umanitară, cibernetic vorbind, dacă putem spune așa, mai colaborăm cu ucrainienii în acest moment? Nu știu dacă se întâmplă această colaborare, nu Ministerul Apărării se ocupa de asta, dar eu cred că există pe flancul NATO, există și un sprijin de această natură pentru țara vecină și, în general, pentru amenințările care vin din Est în această perioadă. Ați pomenit despre posibilitatea ca, la un moment dat, România să primească refugiați dinspre Ucraina. Din percepția pe care, informațiile pe care le aveți în acest moment, ne-am putea aștepta la un val consistent de refugiați în România? Depinde foarte mult de nivelul și de gravitatea evenimentelor, de extinderea sau localizarea conflictului într-o zonă mai regională, să spunem. Dacă conflictul se generalizează și dacă se ajunge până la urmă la o invazie, nu numai în regiunile marginale, acelea de care vorbeam până acum, atunci poate fi luată în calcul și o migrație masivă. Ne așteptăm în acest moment, însă, fără să știm foarte bine care sunt intențiile președintelui Putin sau ale Federației Ruse, am lucrat la scenarii pentru toate aceste posibilități. Sigur că extinderea conflictului ar putea să aducă valuri mari de refugiați, ar putea să vină și spre România, având în vedere că sunt masate forțe în Belarus, în partea de nord, deci care ar putea cumva să amenințe acele trasee pentru refugiați care ar merge spre Europa Occidentală. După Crimea au fost fluxuri de emigrație, dar n-au trecut pe la noi, au trecut prin nord, mai degrabă spre Polonia. Dacă ar fi un conflict generalizat, atunci cu siguranță că am avea și noi fluxuri de gestionat, fluxuri de emigrație și aceasta este un lucru care este foarte complicat. Domnule ministru, dincolo de ce discutăm la nivel oficial, dincolo de ceea ce vedem pe teren, există o percepție a românului obișnuit care își pune tot felul de întrebări și poate unele pot părea stupide, dar poate că e bine să le dăm răspunsul adecvat. De exemplu, această escaladare a ceea ce se întâmplă în acest moment în zonă poate conduce la un război în accepțiunea clasică pe teritoriul României? Adică ne putem trezi că se întâmplă aici militar ceva vorbind? În principiu, toate analizele pe care le face NATO și le facem și noi împreună cu aliații noștri din NATO spun că în acest moment este exclus un război pe teritoriul României. Pentru că este exclus un conflict militar între NATO
și Rusia, Federația Rusă. Sunt mai multe rațiuni pentru care, de factură strategică, pentru care se consideră că este cel mai bun acest scenariu. Nu cred că Rusia, în afară de unele lucruri pe care vrea să le rezolve pe terenul fostului URSS, într-o utopie de reîntregire, să spunem a Rusiei Ecaterina a II-a sau lui Petru cel Mare, nu cred că se poate întâmpla ca să atace o țară NATO și să acest lucru să ducă la un conflict generalizat. Ar fi o dovadă de nebunie și nu credem în acest scenariu. Noi ne pregătim pentru orice scenariu în cadrul NATO, inclusiv pentru ceea ce este mai rău. Există din timp făcute scenarii pentru tot ceea ce se întâmplă pe timp, pe cum intră în joc la diverse nivele alianța militară care există și s-a arătat în aceste timpuri, când propaganda Federației Ruse spunea că americanii nu vor interveni niciodată, că nu vor sprijini nicio țară de aici. S-a arătat că americanii alături de Uniunea Europeană au mers pe acest scenariu al posibilității activării articolelor 4 și 5 și au întărit acest flanc estic. A spus-o încă o dată și președintele Biden că nu există nicio posibilitate ca să fie atacat o țară NATO și să nu intervină aliați. Dar ieri, printre cuvinte așa, Putin a spus că dacă NATO intervine într-un fel sau altul în Ucraina, în funcție de felul în care ajută Ucraina, s-ar putea ca ei, rușii, să schimbe foaia și a sunat ca un soi de amenințare la adresa NATO cu privire la activitatea pe care o are de sprijin către Ucraina. În domeniul militar, experții militari știu foarte bine care este echilibrul sau dezechilibrul de forțe la un moment dat. Sigur că Putin a amplasat 150.000 de soldați la granița Ucrainei, atât cât i-ar putea permite, spun specialiștii militari, să desfășoare pe teritoriul Ucrainei o bătălie pentru anumite perioade, pentru că nu se știe cât ar putea să reziste aici. De aceea, nu este cazul, indiferent de ceea ce încearcă să impresioneze președintele Vladimir Putin, nu este cazul să ne gândim în acest moment la nivelul societății civile, la nivelul cetățenilor, la o asemenea posibilitate. Evident că această posibilitate este luată în calcul, dar mi se pare total improbabilă în acest moment. Eu cred că oamenii pot să stea liniștiți din acest punct de vedere. Sigur că sunt alte consecințe ale unui posibil război în zonă care pot însemna suferință și pierderi și în România, dar nu pierderi de vieți omenești, pierderi în ceea ce privește resursele de energie. Noroc că nu suntem dependenți 100% de Rusia, cum sunt alte țări, sau nici într-un procent atât de mare. Sigur că pot fi bulversată activitatea băncilor datorită blocajului și pot fi afectat comerțul, de exemplu, cu Rusia. Există și comerț românesc în Rusia, nu este atât de mare, nu avem relațiile atât de extinse cu Rusia, dar totuși există firme mixte, probabil că există și furnizori pentru întreprinderi din România. Poate fi bulversată, de exemplu, prin războiul electronic, activitatea unor instituții, de exemplu, pentru că în domeniul acesta, războiul electronic, nu poți opri la graniță atacurile de genul acesta. Deci există, pot exista blocarea unor lanțuri de aprovizionare importante datorită blocajelor pe care le face Alianța și Uniunea Europeană, dar acestea nu sunt consecințe care ar putea să pună viața oamenilor în pericol. Ce spuneți, de exemplu, românului pe care l-auzeam astăzi la un moment dat în metrou, spunând ne trezim cu rușii la graniță? Să avem graniță comună, mă rog, cu Rusia. I-aș spune următorul lucru, pentru că am auzit și alte lucruri care sunt foarte mulți, mi-au scris și mie pe Facebook, sunt oameni care apar în social media și care spun, noi de ce nu ne declarăm neutri? Noi de ce primim americani sau forțe străine pe teritoriul nostru? Pentru că noi n-am avea șanse dacă ne batem cu rușii. Ei, acest lucru este un lucru care este cel mai mare dușman pentru viitorul securității unei țări. L-am auzit foarte frumos la München pe ambasadorul Ischinger, cel care este gazda acelei conferințe de 14 ani
conduce această conferință, o coordonează conferința asta unde merg șefi de state și sute de miniștri în acel moment spunând, și dând titlul acestui raport pe care l-a avut anul acesta, a pus sub semnul ieșirii din neputință. El spunea acolo și un lucru sociologic foarte important. Noi ne-am obișnuit, țările, marile țări ale lumii s-au obișnuit cu neputința și neputința să învață. Adică am tot acceptat, am tot făcut concesii, am zis că, de fapt, sunt lucruri care nu le putem face și să le lăsăm să meargă de la sine. Nu este acceptabil să te crezi atât de mic încât să nu contezi. Pentru că, până la urmă, indiferent de ceea ce se întâmplă, trebuie să ai încrederea în tine pentru ca să mergi mai departe, să-ți aperi drepturile. Nu poți să te pleci tot timpul să spui că capul plecat sabia nu-l taie. Doi, suntem pentru prima dată într-o alianță importantă, politico-militară, care este cea mai puternică alianță din lume acum. Pot căuta și cetățenii noștri pe internet, se pot uita, pentru că sunt foarte multe date publice legate de potențialul pe care NATO și Uniunea Europeană l-are și potențialul pe care Rusia l-are. Deci este incomparabil acest potențial. Deci vreau să spun că noi trebuie să avem încredere că nu suntem singuri în acest moment. Avem o umbrelă de securitate și că nu există altă soluție. Pentru că dacă să spunem că ne declarăm neutri, așa cum s-a întâmplat, de exemplu, cu Republica Moldova, nu facem nicio pregătire pentru ca să ne apărăm, să ne dotăm astăzi cu cele mai noi aparate, avioane și așa mai departe, ce business avem? Suntem doar nepregătiți. Nu înseamnă că ne cruță, să zicem așa, o posibilă invazie din partea unui vecin mai puternic. Deci trebuie să fii pregătit și trebuie să ai încredere, să ai încredere în forța ta, pentru că se adună cu forța celorlalți. Nu mai ești singur și eu zic că nu mai există țări mici și țări mari. Astăzi, potențialul nostru este foarte bun. Am fost la conferințele NATO din ultima vreme. Am văzut că noi suntem considerați ca un furnizor de securitate în zonă deja. Și acesta este un lucru important. Eu cred că merită să ne concentrăm pe această idee. Avem nevoie însă de mai multă reziliență psihologică. Avem nevoie să ieșim din pasivism și să acționăm, să avem încredere în autorități, în oameni și să căutăm această dimensiune, să spunem, de dotare și de pregătire chiar pentru ce este mai rău. În privința, sau când spuneți ceea ce poate fi cel mai rău, ce poate fi cel mai rău? Cel mai rău este să fie atacată țara și să trebuiască să intri într-un război. Acesta este cel mai rău în acest moment. Și pe o scară de 1 la 10, cât de probabil este un asemenea rău? Eu cred că tind despre 0 în acest moment, 0,1, aproape de 1. Aș vrea să vă întreb dacă această situație crescândă, tensionarea crescândă, produce așa numite mecanisme în ceea ce privește armata română, din punctul de vedere al populației. Pentru că s-a tot vorbit despre chemarea unor rezerviști la centrele militare, despre pregătirea adăposturilor și așa mai departe. S-au accelerat niște mecanisme de apărare civilă, niște mecanisme militare privitoare la populație în acest sens? Sigur, noi, de exemplu, dacă luăm mobilizarea, nu am făcut nicio mobilizare a veteranilor sau a rezerviștilor. Verificările care s-au făcut sunt unele care, așa cum am anunțat, noi se fac în fiecare an. Există prin rotație câteva mii de rezerviști sau zeci de mii de rezerviști care sunt chemați în fiecare an. Dar în anul acesta se face ceva special? În anul acesta am făcut una regulată. Gândiți-vă următorul lucru. Ucraina doar ieri a stabilit activarea, a mobilizat, încă va trebui să hotărască Parlamentul. Nu a hotărât încă Parlamentul, au 48 de ore să hotărască mobilizarea veteranilor și a cetățenilor rezerviști între 18 și 60 de ani. Deci nici ei nu au hotărât, ei care sunt în zona agresiunii. Noi n-am făcut lucrurile acestea în plus. Am făcut, în schimb, pentru că a fost anunțat din timp acest conflict din Ucraina, am făcut din timp foarte multe pregătiri, am avut și o ședință a CSAT-ului în ceea ce privește apărarea civilă, pregătirea în cazul unor fluxuri de migranți, de refugiați,
împreună cu americanii, o parte din trupele americane care au venit aici sunt specializate în aceste lucruri. Sunt militari care au fost în alte teatre de operații și s-au ocupat de știința aceasta a managementului refugiaților. Nu este simplu când se întâmplă asta. Apoi, ne-am pregătit pentru situații de urgență. Chiar dacă nu am ridicat nivelul de alarmare, dar ne-am pregătit cu toate instituțiile. Am făcut planuri pentru aceste situații. Avem inclusiv planul de mobilizare, planul de protecție civilă, Ministerul de Interne mai ales, care are cea mai mare parte a zonelor de protecție civilă, a infrastructurii de protecție civilă răspândită în toate orașele din România, a făcut și face în continuare o inspecție a stării acestor adăposturi și suntem pregătiți pentru situațiile acestea care sunt legate de posibile efecte secundare, colaterale, cum ne-am obișnuit să spunem mai nou, a unui război în zonă. Și așa cum vă spuneam, există toate planurile și în cazuri care ar însemna o agravare a situației în această zonă. În ceea ce privește agravarea, situația de pe teren, așa cum este în acest moment, nu dă semne de optimism. Am văzut că în zona Mariupol, orașul care, ca să înțeleagă toată lumea, leagă sau este pe traseul Crimeea, Donbas, acolo sunt ceva mișcări și există temeri că pe acolo ar putea să-și facă Rusia un culoar pentru a lega această zonă, pentru a lega Donbasul de Crimeea. Există toate semnele, toate informațiile care există în acest moment, din ultimele zile, de astăzi chiar, arată că, din contră, avem o agravare a situației și dislocările de trupe și material duc la concluzia că este posibilă o invazie a trupelor Federației Ruse. Deci, situația este una de gravitate maximă în această zonă. Dacă la un moment dat se spunea că nu sunt iminente atacurile, astăzi toate datele din teren arată că am putea să vorbim despre iminență în aceste zile, în aceste zile următoare a unui război în această zonă. Sigur, contează și modul în care va reacționa armata ucraineană la aceste dislocări masive de trupe. Sunt mai mulți factori care vor influența, inclusiv ce tip de ordin se va da de la Kremlin, dacă se securizează doar acea zonă, dacă se încearcă extinderea conflictului la nivelul întregii țări. Deci sunt multe variabile necunoscute, însă, așa cum spuneați, situația este gravă în acest moment și nu arată o liniștire în niciun fel, ci mai degrabă o accelerare până la urma tensiunii. Pentru final, un mesaj scurt către populație? Eu zic că oamenii trebuie să aibă încredere că România, ca membru NATO, are totul la dispoziție pentru ca să se plaseze în acest moment într-o zonă de siguranță pentru populație, pentru economie, pentru tot ceea ce înseamnă statalitatea noastră. Deci, cred că este foarte important ca oamenii să se informeze, dacă se poate, din surse oficiale, cum este, de exemplu, televiziunea română, sunt și alte mass media care sunt privilegiază adevărul și informația, pentru că a ne lua după surse neverificate, mai ales din social media, poate fi o greșeală care poate produce panică. Tot timpul primim asemenea întrebări la minister, relațiile noastre publice și comunicare lucrează continuu, în foc continuu, încercând să explice, să demonteze manipulări din mass media. Oamenii au nevoie de acest lucru. Domnule ministru, vă mulțumesc foarte mult și fiindcă situația nu dă semne că se îmbunătățește, vă mai așteptăm.